Ce am urmărit în conceperea ideilor a fost să dramatizăm această tensiune a mamei moderne, încercările și dramele pe care ea le întâmpină din dorința de a se autodepăși. Dar chiar dacă vorbim despre o reclamă la un borș pentru o ciorbă. Dar mai multe despre asta vă va povesti Ana, colega mea din departamentul de creație. Ana, ești acolo? Mă auzi? Mulțumesc, Radu. Mersi. O să dau eu imediat share screen la prezentare. Deci, așa cum vă povestea și Radu, Iubire, am comandat eu salatele. Aveau curată azi în meniu. E bună, nu? Ce aspirație are, ce provocări întâmpină și cum o poate ajuta brandul nostru. Da, exact. Foarte bine punctat. Mai întâi, câteva Auzi deschis tu când sună la ușă? Eu sunt pe mute acum, dar nu pot să închid camera, că nu e frumos. Mai ales că e pici. Deschid, da. În altă perioadă n-au puteau să pună și ăștia piciu. Acum de Crăciun s-au găsit. După Crăciun vine Valentine's Day, Mărțișor, Paști, 1 mai și vacanțele de vară. Aoleu, încălzești tu lui Ionel când vine de afară? Cum vine de afară? Băi, Radu, l-ai lăsat tu afară? De-abia ai trecut răceala pe bune? Da, exact asta vreau să subliniem și noi. Puterea evolutivă a personajului alimentat de brand. Foarte bine punctat. Știi ce faci acum? E cu amețitul ăla de Teodor și alergă de hămați pe aici, prin jurul buldozerilor. Are telefonul închis. Închide și tu puțin camera. Andreea, ți-am zis eu. Are telefonul închis. Hai mă, ce crezi că s-a întâmplat? S-a dus până aici în față. Probabil că i s-a terminat bateria, știi că îl freacă toată ziua. Și așa m-a rugat astăzi să-i mai dau 2 ore de extra screen time. Ia uite, vezi că e curierul, probabil că nu găsește adresa. Explică-i tu unde sunt. Și după ce termin cu colul, mă duc eu pe Ionel. Stai niștită, că nu s-a întâmplat nimic. Alo? Hello, hello. Yes, hello. Courier, I'm here in front of the forwarder. Hello, where are you? Here, in front of the forwarder. Ce te uiți așa? Rezolvi tu? Vorbește tu, na. Hai mă, Hai, dă-mi vorbește colo și de vezi treabă, lasă dar tu ce unde e. dracu e? Vezi unde e Parvan Da, de Varm. yes. Hello. Where are you? Pan what? What? Exact. Ce dracu? Alo, where are you? Uite-l, mă, uite-l. Uite-l, că n-a pățit nimic. Yes. Băi, mama, unde? I don't understand. M-am dus să mă joc cu David Cum te afară. duci tu să te joci cu David, mama, dacă tu ești scutit de la școală ca să stai acasă să te refaci, nu să te duci la basket afară. Este super frig. Ai fost cu căciulă? Unde ți-e căciula? Ai fost cu ea în parc? Sau ai lăsat-o la cuier? Dă-mi telefonul, e la tine? Da, l-am. De ce nu răspunzi? De ce e închis? Nu e închis. Nu e închis. E blocat. De ce e blocat? Nu e blocat. Ia, deblochează-l tu atunci. M-am jucat pe el acum 3 minute. Păi Nu te-ai e- jucat nu are pe cum el să și ai fie pus alt blocat. cod. Ce cod i-ai pus? Încearcă să mă sune acum pe mine, să văd dacă poți. Te rog frumos, te schimbi acum. Scoateți astea de pe tine și lasă-le la ușă și vină înapoi. Auzi? Dacă mă uit acum pe aplicații, ți-ai făcut toate lecțiile? Nu mi-au dat lecțiile Cum de nu pe ți-au la dat lecții? aplicație. Voi nu mă minți, te rog frumos, că e chestia care mă enervează cel mai rău. Haide, lasă-ți astea la ușă și du-te la tine în cameră. Nu, e blocat, nu știu ce ai băgat în el. Trebuie să aflăm din nou codul ăla PUC. Hei! Stai acolo! Stai de! Să știi că n-ai voie ecrane până nu-ți termin toate lecțiile. Oricum, nu mi-au dat nimic pe aplicație. Hai mă, lasă-mă cu aplicația. Pe cuvânt, dacă mă uit și văd că ai ceva trecut, nu mai ai voie nici Nintendo, nici televizor până mâine. Dar oricum, nu mi-au dat nimic. Te rog frumos, nu mai îmi răspunde! Cum aflu numărul de la ăștia? What are you doing here? Sir, your address here? Yes, my address is there. It's number 37. It's not here. Yes, suna la ușa, nu suna la ușa. Yeah, suna la ușa means ring the phone, the interphone. That's what it means.
Sună la ușa, ding, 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 ding. Da, That's what it means. Salsa. Ceea ce privește campania de social media, credem că ar trebui să discutăm mai întâi câteva trenduri înainte de a vă arăta. Să știi că și-a blocat telefonul deșteptul. Din nou. Sorry, sir, I was at the point one that... scuzați-mă, a trebuit să ies un pic, mă scuzați. Ana, te-am întrerupt, iartă-mă, te rog, continuă, scuzați. Tu știi care e numărul de la relații cu clienții? Observăm preferințe. Apar n-am, mai există relații cu clienții? Caută și tu Da, pe e o net. steluță, ceva. Steluță ceva, caută pe net. Engaging și relatable. Perfecțiunea a devenit plictisitoare și în feed-urile noastre de Instagram, shift-ul de la grid-uri extrem de Bună, pleasing sunt și Gina. foarte curatoriate Spune-mi la nivel câteva vizual, cuvinte lasă motivul eventul pentru cel care mai ai mult sunat. atenție cât timp Cum îi zic? mai spontane și Zic că vreau să vorbesc cu un operator? de Îmi conținut. pare Nu, să rău, vorbesc cu un dar zi de ce nu ai am sunat. înțeles. Spune de ce ai sunat. Încearcă ceva Vreau să... scurt, Că vreau să vorbesc cu un om. Nu poți să vorbești cu un om, spune de ce ai sunat acum, ai sunat pentru codul PUC, nu? Pare rău, dar nu am înțeles. Vreau să aflu codul PUC. Ai nevoie de codul Ce ești PUC așa pentru nervos? un număr de telefon. Confirmă cu da în caz că aceasta este opțiunea ta. Da! Îmi pare rău, dar nu am înțeles. Da! Comunică-mi, te rog, numărul pentru care dorești codul PUC. Tu știi numărul de telefon al lui Ionel? Îmi pare rău. Tu nu știi numărul de am telefon al lui înțeles. Ionel? Îl știi tu pe de rost. Îmi pare rău, nu am înțeles. Straightforward, trebuie să fim ușor de abordat. 0756 0756 887 887 223. 223. Exact. Foarte bună observația. Deci codul Da. PUC pentru Exact numărul asta, da. 0756887223. Să arătăm felul în care Confirmă opțiunea cu da. Da. Pentru aflarea codului PUC Da, am telefonul nevoie e de blocat. contul tău de client. Știi tu numărul de client? Ce număr de client? Telefonul e blocat, nu băgase pinul. Nu e blocat deloc, poftit. Cont de client incorect. iar Ei, spune ce prostie. Mai țipa la el. vizual vorbind, așa cum spuneam mai înainte, vrem să fim cât mai familiari. Bună ziua, curierul cărții sustenabile, Andreea. Da. Mersi. Deci, credem că acest stil este foarte potrivit. Vrem să filmăm mai multe viniete, slices of life cu oameni pe bune și super reali. Bine ai venit! Dacă ai ajuns până aici și ai în mâna ta jurnalul, îmi imaginez că, la fel ca și mine, simți nevoia de a participa într-un mod activ și conștient la felul în care trăiești și te simți în viața ta.